Școala de muzică Maria Cebotare a fost fondată în anul 1954. La moment, în cadrul instituției noastre își fac studiile în jur de 200 de elevi, în număr de cadre didactice este 26. Absolut toate cadrele didactice au experiență în domeniul dat și sunt profesioniste. Școala de muzică se axează pe două profiluri prioritare, muzică și artă dramatică. Făcând referire la profilul muzică, elevii au posibilitatea de a însuși nouă instrumente muzicale, acestea fiind pian, vioară, chitară, acordeon, țambal, trompetă, flaut, saxofon și clarinet. Programul de studii pentru elevii școlii de muzică este diferit. Prin urmare, unii elevi au posibilitatea de a-și face studiile pentru un program de 5 ani, iar alții 7 ani. Prin urmare, elevii care au atins vârsta de 9 ani vor trebui să însușească programul de studii pe o perioadă de 7 ani, iar cei care la momentul admiterii au vârsta deja de 10 ani, programul de studii va fi de 5 ani. Admiterea elevilor în cadrul școlii de muzică are loc începând cu vârsta de 7 ani, inclusiv până la 13. Orarul elevilor este elaborat în baza planului de studiu către minister. În baza curiculei și a planului de învățământ, elevii studiază inclusiv și disciplini teoretice, adică solfegiul și literatura muzicală. Totodată, copiii din cadrul școlii noastre mai au posibilitatea de a frecventa și colectivele artistice. Și aici neapărat trebuie să menționăm corul, ansamblu folcloric, ansamblurile instrumentale și orchestra de instrumente populare a școlii de muzică. Atunci când vorbim despre profilul artă dramatică, aici elevii au posibilitatea de a însuși următoarele materii de studiu, și anume istoria teatrului, maestria actorului, exersări colective, mișcarea scenică și pregătirea spectacolului. Însușirea profilului de artă dramatică are loc pentru o perioadă de 5 ani. Admiterea elevilor are loc în fiecare an, mai bine zis în luna iunie și în luna august, deci prin urmare avem turul 1 și turul 2 al admiterii, prin care elevii sau abiturienții au posibilitatea de pune cererea. Prin urmare, aceștia sunt supuși unei probe de aptitudini prin care comisia îi evaluează. Discipolii școlii noastre participă în cadrul multor festivaluri și concursuri naționale și internaționale. În mare parte aceștia sunt laureați și ne duc mândria și faima atât a școlii cât și a municipiului, dar totodată în cadrul instituției noastre este organizat anual concursul național de muzică instrumentală 7 note muzicale, care adună an la rând participanți din toată Republica Moldova. Având un spectru atât de larg, variat de servicii și activități extrașcolare, școala de muzică, cadrele didactice și administrația vă așteaptă pe toți și fiecare să deveniți parte a echipei noastre, oferiți posibilitate copilului dumneavoastră de a crește, de a se promova și de a dezvolta aptitudinile muzicale.